Domnule antrenor, v-a ieșit ce v-ați propus astăzi? Ne-am propus să nu pierdem și asta am reușit să scoatem un punct aici. Un rezultat, spun eu, până la urmă echitabil. Probabil că dacă eram și noi puțin mai atenți pe faza de finalizare, puteam să mergem cu 3 puncte. Am întâlnit o echipă foarte bună, am avut un meci foarte greu și în tur cu ei la Baia Mare și cred că ne vom mai întâlni cel puțin de 2 ori în sezonul ăsta competițional. Așa se pare, văd că și voi sunteți într-o formă sportivă bună și voi veți lupta acolo pe locurile 4-6. Nu cred că veți rata obiectivul calificării în play-off. Asta este și obiectivul nostru, să fim pe locurile 1-6, datorită faptului că avem mulți jucători tineri, foarte tineri. Avem 8-9 jucători debutanți în Liga 3-a. Dar aleargă bine. Compensăm prin multă muncă experiența altor echipe. Avem 2-3 jucători de experiență, pe lângă care vrem să creștem acești copii tineri, cu răbdare și cu multă muncă. Credeți că veți mai putea în play-off să visați la o posibilă promovare? Nu ne-am gândit încă la așa ceva, așteptăm să se termine aceste meciuri din tur și din retur, mai sunt 2 etape, după care vom face o analiză a situației, a jocului, a jucătorilor, în funcție de bugetul care ni se va aloca, dar cred că va fi foarte greu pentru noi să accedem spre promovare, dar dacă va fi... Dacă vă veți întări un pic în iarnă, probabil că depinde de mult. Șanse mai mari, da? Deocamdată promovarea e departe și e drum lung până la promovare. Cum caracterizați jocul echipelor la Rădene? Le-ați întâlnit pe toate 3? Da, pe Sebeș de 2 ori? se vede. În primele 6 aveți toate echipele din Arad, meciuri foarte grele cu ele. Singura echipă pe care am reușit să o învingem la noi acasă a fost cu Ineu, tot așa un meci greu, egal cu Sebișu, am pierdut cu Pâncăta, meciuri grele, dar pentru jucătorii noștri sunt meciuri foarte bune, care câștigă foarte multă experiență cu echipe de genul ăsta. Etapa următoare? Etapa următoare întâlnim contra candidata noastră direct la locul 6, să zic așa, pentru aceea play-off, Armătura Zalău, un meci foarte greu. Avem deja un jucător suspendat care nu va putea evolua. Sperăm să nu mai avem și accidentări până săptămâna viitoare. Cred că e meciul cel mai important din acest sfârșit de campionat pentru noi. Remarcați în mod special vreun jucător de-al dumneavoastră astăzi? Nu, am remarcat toată echipa, încă nu avem jucători individuali foarte experimentați. Toate rezultatele noastre au fost pe echipă, pe muncă și pe multă disciplină. Ce jucător de la Sebiș v-ar plăcea să-l aveți la dumneavoastră în echipă? Mai mulți. Puteți da nume? Mapțe. Mulțumim frumos și vă dorim succes! Mulțumesc și le urăm succes, baftă în continuare și celor de la Sebiș.